Chiar dacă numărul pensionarilor a scăzut, sumele împrumutate sunt mult mai mari în comparație cu lunile trecute. Luna octombrie am dat un număr de 622 de împrumuturi cu 1.278.400. Un pic mai puțin ca număr, dar ca și sumă un pic mai mare decât luna septembrie. Cel mai adesea pensionarii se împrumută pentru a avea cu ce să-și plătească facturile care deja au crescut simțitor, dar și pentru a avea bani cu care să-și cumpere lemnele necesare sezonului rece. Facturile sunt mărești toate. Ăștia guvernanții nu fac nimic pentru. Dacă nu v-ați împrumuta, azi cum? Nu ne-am putea descurca. Pentru facturi nu se mai pune problema, ce scumpețe și mâncarea și toate alea și cheltuielile la primărie, taxe, peste tot numai taxe, s-au scumpit toate și pensia noastră nu a crescut, mai dăm banii și pe medicamente. Alții se împrumută pentru a avea cu ce plăti intervențiile chirurgicale și medicamentele pentru cei apropiați. Am scos un spital pentru sus, că l-am turnat în Alba de Pat. De la începutul anului, Casa de Ajutor Reciproc a Pensionarilor a acordat peste 6.000 de împrumuturi, în valoare de 12.139.000 de lei.